Salut! Ai probleme cu Bendix-ul la pornire la BMW G310R sau GS? Ai în fața ta ceea ce trebuie să schimbi. Trebuie să schimbi întreg ansamblul generator, Bendix, magnetou, volant și stator. Nu se cumpără separat. De ce nu se cumpără separat? Pentru că BMW a venit cu reiterație la rulimentul unisens, regândit și a fost mai prost gândit decât primul ruliment. Primul ruliment era prins de volant cu șuruburi și se putea înlocui individual. Dar primul ruliment nu era fiabil în timp. Binele erau prinse între ele cu un arc în zona aceasta, de jur împrejur. Deci de jur împrejur aveau un arc foarte subțire care ceda, se rupea. Însă tipul respectiv de ruliment au început să-l copieze chinezii și îl poți găsi pe AliExpress cu 20-30 de dolari. Din punctul meu de vedere, sau asta este gândirea mea, BMW a vrut să elimine această situație în care chinezii produc o piesă, bineînțeles, mult mai ieftină decât ei și deși BMW ar fi putut să o vândă în aceiași bani, a venit cu un alt sistem care te obligă să cumperi un ansamblu întreg. Însă sistemul, varianta a doua, este chiar mai prost. Binele de rulment sunt ținute fiecare în locașul ei de aceste tăblițe care se rup. Ele sunt ca un evantai, iar în capăt, uite, aici așa, se rupe ultima bucată și în momentul când bucata de la capăt, uite, una întreagă, se rupe bucata asta sau asta altă, în funcție de cum ai noroc. În momentul în care bucata aia se rupe, bina va scăpa și rulimentul va învârti, dar nu va mai acționa ambielajul. Pentru că mulți au spus că, domne, G310 nu este o motocicletă făcută de BMW. Scopul videoclipului și acestuia și celorlalte nu este să denigrez marca BMW, dar este să vă arăt unde stau foarte prost la ce capitole față de mărcile japoneze, care folosesc sisteme dovedite în timp, în ani, zeci de ani, care au o fiabilitate destul de ridicată. Fiind făcut de INA, bineînțeles, este Germany. Astea sunt concepte făcute in-house, ori în colaborare cu INA, ori in-house 100%. Deci nu sunt concepte din India. Cum se aude, domnule, este o motocicletă făcută în India. Motocicleta a fost proiectată în India, partea de șasiu, caroserie, elemente de carenaj și așa mai departe. Propulsorul în sine a fost în colaborare TVS cu BMW. De aceea pe propulsor scrie BMW și nu scrie TVS, pentru că nu este un propulsor indian, este un propulsor german, făcut de BMW. Tocmai de aceea există pe motocicletă și alte componente care nu sunt făcute în India și nu aparțin de India ca și marcă. Vreau să vă evidențiez faptul că producătorii pieselor în principiu sunt veniți, migrați din industria auto către industria moto și astfel de situații se întind pe mai mulți ani până dobândesc anumite informații pentru a putea produce în viitor piese care sunt fiabile. În momentul de față avem o variantă de piesă care nu este fiabilă deloc, ba mai mult este și foarte, foarte scump de înlocuit. 300 de euro față de 20 de euro pe China sau poftim 50-60 de euro un rulment OEM BMW. Și mai spun încă o dată, ca să nu înțelegeți iar greșit, nu denigrez marca în sine, ci modalitatea de proiectare o condamn pentru că este o proiectare defectuoasă de la bun început, iar ei nu aveau voie să lanseze așa ceva. E în mintea cocoșului, orice inginer de politehnică își poate da seama că tăblițele astea vor ceda. Este simplu. Tocmai de aceea și pe partea de auto sunt cunoscuți că au mari probleme cu distribuțiile de motoare și la motociclete este oarecum similară treaba. Acum, eu sper să nu aveți parte de defecțiuni atât de costisitoare, pentru că nu este o plăcere pentru nimeni. Asta am vrut să arăt în videoclipul prezent. Să aveți o zi faină în continuare.